Astăzi ușa vieții se deschide. Astăzi raza soarelui celui înțelegător sare. Astăzi Maica Bucuriei se naște spre mântuirea toată lumea. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați și cu credință din inimă. Lăudați-o așa, bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Soborul îngeresc și neamul omenesc astăzi după cuvință să se veselească, pentru că Eva cea tainică în lume vine și nădejdea așteptării lui Adam se împlinește, pe care toți lăudându-o așa să-i zicem. Bucură-te că viața și bucuria prin tine lumii se va trimite. Bucură-te, steaua dimineții cea înțelegătoare. Bucură-te, steaua darului care vestești venirea în lumea veșnicului soare. Bucură-te, dimineață și zori care aduci lumii veșnică nemurire. Bucură-te, chemarea înapoi a celor ce de rai s-au înstrăinat. Bucură-te, chemarea înapoi a celor pe care șarpele i-a înșelat. Bucură-te, cămara tainelor mântuirii neamului omenesc. Bucură-te, floarea milei și a îndurării Părintelui Ceresc. Bucură-te, odor ales de Dumnezeu și slava Fecioriei. Bucură-te, sălașul cel cuvântător și cămara cea sfântă a bucuriei. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Adam și Eva să se veselească împreună cu tot neamul omenesc, căci împăcarea lui Dumnezeu cu oamenii s-a apropiat și Maica Milei la noi a sosit, pentru care slavă dăm lui Dumnezeu așa. Aliluia! Adam cu taină la început, pe femeie cu numele vieții a numit-o, ca la plinirea vremii prin Eva cea tainică și duhovnicească, viața lumii s-a noit și bucuria în locul întristării a răsărit, pe care cu credință din inimă o lăudăm așa. Bucură-te, răsăritul cel gândit al soarelui celui neînserat. Bucură-te, revărsarea bucuriei care ai alungat întristarea. Bucură-te, roa milostivirii lui Dumnezeu, prin care arșița păcatului se răcorește. Bucură-te, roa cea de viață aducătoare, prin care roa morții se tămăduiește. Bucură-te, lăcaș preasfânt și raiul cel gândit al desfătării. Bucură-te, fântâna darurilor și izvor al mângâierii. Bucură-te, stâlparea cea înțelegătoare din rădăcina împărătească. Bucură-te, floare duhovnicească din sămânța arhierească. Bucură-te, sfânta sfintelor cea prea aleasă. Bucură-te, sfânta sfintelor și scară cerească. Bucură-te, raiule cu totul înflorit. Bucură-te, raiule cuvântător și prea împodobit.
Bucură-te, Dumnezeiască, pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucuria luată de la Dumnezeu Ana pentru nașterea lui Samuel, dar și mai mare a fost bucuria dumnezeieștilor părinți pentru nașterea ta, preasfântă Fecioară, pentru care slavă și mulțumită din toată inima au adus lui Dumnezeu cântând Aliluia. După îndelungată vreme de nerodire și de mâhnire a dumnezeieștilor tăi părinți, ca un soare prea frumos ai răsărit și noaptea întristărilor ai risipit-o prin nașterea ta și bucurie la toată lumea ai vestit, pentru care cu smerenie și cu umilință te lăudăm așa. Bucură-te că nașterea ta Îngerul Domnului a vestit-o, bucură-te că numele tău de Înger s-a prorocit, bucură-te că la nașterea ta cerul și pământul s-au bucurat, bucură-te că numele de Maria ca taină de la Dumnezeu ți s-a dat, bucură-te că cele cinci slove ale numelui tău pe unele din darurile tale le-a arătat. Bucură-te că tu cu fecioria și cu prorocia ai covârșit-o pe Maria. Bucură-te căci cu milostenia și cu smerenia ai strălucit mai mult ca Abigail. Bucură-te că frumusețea Rahilei ai întrecut-o fără de asemănare. Bucură-te că frumusețea Rahilei s-a deosebit de a ta ca lunii de soare. Bucură-te că pe Iudita cea înțeleaptă cu înțelepciunea ai întrecut-o. Bucură-te că pe Ana, mama lui Samuel, ai covârșit-o prin moartea cea gânditoare. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Să se bucure Isaia, prorocul, cu bucurie mare, că iată semnul bucuriei în lumea strălucit. Și Fecioara Maria, Maica lui Emanuel, la noi a sosit, de a cărei venire cerul și pământul se bucură și împreună cu noi cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înaintea soarelui dreptății, steaua dimineții celei duhovnicești a răsărit și raza zilei celei de taină nouă ne-a strălucit. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați și pe dumnezeiasca pruncă ce s-a născut, cu bucurie mare să o lăudăm așa. Bucură-te, preasfântă dumnezeiască pruncă și odor prea strălucit, bucură-te, dumnezeiască pruncă, cea care la noi ai sosit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, pe care mai înainte cu Duhul prorocii te-au văzut.
Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, ceea ce te-ai născut spre mântuirea lumii. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, ceea ce din pântece neroditor ai răsărit. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, căci prin a ta naștere a venit în lume mila lui Dumnezeu. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, prin care sosește împăcarea cu Dumnezeu în lume. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, de a cărei naștere se veselește toată lumea. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, ceea ce a izgonit întristarea cea veche din lume. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, ceea ce prin nașterea ta ne izbăvește o sândă. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, ce înlături de la ușa Edenului sabia cea de foc păzitoare. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă, cea care ne aduce iarăși desfătarea raiului. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Nazaretul cel mic și nebăgat în seamă, să se veselească și să se bucure, căci cu slavă și cu cinste s-a îmbrăcat prin nașterea ta, prunca lui Dumnezeu Maria, pe care toate neamurile te laudă și cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înflorit și sfințit, cuindu-se Nazaretul, cu taină pe tine te-au arătat Fecioară, cea înflorită cu frumusețea fără de asemănare și împodobită cu felurimea darurilor preasfântului Duh. De a ta gândită și simțită frumusețe, foarte minunându-ne, cu nevrednicie îndrăznim a te lăuda, pune-le ca acestea. Bucură-te, floarea darurilor cea înflorită și frumusețea cea fără asemănare. Bucură-te, Fecioara cea împodobită cu sfințenia nemuritoare. Bucură-te, floare care din tulpină uscată ai înflorit. Bucură-te, ceea ce cu darurile preasfântului Duh ai înflorit. Bucură-te, floarea care ai covârșit toate florile raiului cu frumusețea ta. Bucură-te, floarea darurilor cea prealeasă. Bucură-te, Fecioară peste care Duhul lui Dumnezeu s-a odihnit. Bucură-te, Fecioară preasfântă și prea frumoasă. Bucură-te, floare duhovnicească, cea care ai împodobit pământul. Bucură-te, Fecioară care ai fost aleasă de mirele cuvântul. Bucură-te, floare care cu slavă nemuritoare pururea înflorești. Bucură-te, Fecioară, ceea ce covârșești cu frumusețea cea duhovnicească cerurile. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Porumbița lui Noe oarecând, semn spre încetarea potopului a adus în corabie. Iar tu, porumbiță cuvântătoare, născându-te astăzi, semnul milei și al milostivirii lui Dumnezeu îl aduci în lume. Pentru aceasta toți ne bucurăm și pe Dumnezeu îl lăudăm cântând.
Aleluia. Pe tine, porumbița lui Dumnezeu, văzându-te sosind la noi, frica potopului păcatelor ne părăsește, căci toată lumea prin nașterea ta se izbăvește de o sândă, pentru care cu bucurie te lăudăm. Așa. Bucură-te, porumbița lui Dumnezeu, care la noi astăzi ai sosit. Bucură-te, porumbița darului, care ai vestit încetarea morții păcatului. Bucură-te, porumbiță de aur, cu totul prea strălucită. Bucură-te, porumbiță duhovnicească și prea sfințită. Bucură-te, porumbiță cuvântătoare și prea frumoasă. Bucură-te, porumbiță prea sfântă și prea aleasă. Bucură-te, porumbiță prin care lumea s-a izbăvit de întristare. Bucură-te, porumbiță prin care ne-am izbăvit de rana morții. Bucură-te, porumbiță peste care Duhul Sfânt a venit. Bucură-te, porumbiță pe care puterea celui preanalt te-a umbrit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Avram, patriarhul, și Sara s-au slăvit de demult pentru nașterea lui Isaac. Dar preacurată Fecioară, cu cât este slava ta mai înaltă decât a lui Isaac, cu cât slava dumnezeieșilor tăi părinți a covârșit pe cea lui Avram, pentru care slavă se cuvine lui Dumnezeu. Aleluia! Scara lui Iacob, pe tine, preasfântă Fecioară, te-a închipuit, căci pe aceea îngerii s-au văzut suindu-se și pogorându-se, iar prin tine, scara cea înțelegătoare, ziditorul îngerilor până la noi s-a pogorât, și firea noastră prin tine s-a suit de-a dreapta Tatălui, pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, scară duhovnicească pe care Dumnezeu până la noi s-a pogorât. Bucură-te, scară înțelegătoare prin care cerul și pământul s-au unit. Bucură-te, scară de taină care de la pământ ai ridicat. Bucură-te, scară cea tainică care pe cer te-ai rezemat. Bucură-te, scară lui Dumnezeu cea prea minunată. Bucură-te, scara cerului cea prea înfricoșată. Bucură-te, scară gândită a tainelor mântuirii. Bucură-te, scară gândită spre desăvârșire. Bucură-te, scară prin care s-a pogorât la noi mila lui Dumnezeu și îndurarea. Bucură-te, scară prin care noi ne suim la Dumnezeu și luăm iertare. Bucură-te, scară vie, care toate treptele duhovnicești ți le-ai agonisit. Bucură-te, scara Duhului, prin care firea oamenilor până la cer s-a suit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai suit spre bucuria și mântuirea a toată lumea.
Prea fericiții tăi părinți Ioachim și Ana, după a lor făgăduință, dar sfânt cu totul fără prihană te-au adus pe tine lui Dumnezeu și tuturor oamenilor. Copila darurilor adus ai fost lui în biserică și ca un serafim ai iubit pe Dumnezeu și ca un înger îl lăudai pe el cântând așa, Aleluia! Viețuirea ta, Sfânta Sfintelor, Preasfântă Fecioară, a fost asemenea îngerilor lui Dumnezeu, căci tu pururea spre Dumnezeu cu privirile minții erai și în slavoslovia lui pururea zăboveai, pentru care și noi smeriții te lăudăm. Bucură-te, căci cu ochii minții de-a pururea înaintea ta pe Dumnezeu ai văzut. Bucură-te, căci cu vederea slavei lui pe Moise l-ai întrecut. Bucură-te, căci gura ta cea de gând spre Domnul pururea o deschideai. Bucură-te, căci din gura ta cea de gând pe Duhul Sfânt pururea-l trăgeai. Bucură-te, căci prin tăcerea ta cea de gând ai stăruit în luarea aminte. Bucură-te, căci prin tăcerea ta cea de gând de Duhul Sfânt ai luminat. Bucură-te, căci cu smerenia cea prea înaltă te-ai îmbrăcat. Bucură-te, că prin smerenia ta spre tine Domnul a căutat. Bucură-te, căci prin adâncimea smereniei tale, cu înălțime de slavă și de dar te-ai încununat. Bucură-te, că în Sfânta Sfintelor Arhanghelul Gabriel trimis a fost spre a-ți vesti. Bucură-te, că de la Dumnezeiescul Arhanghel ai primit veste de bucurie. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Prin cuvânt ai zămislit pe cuvântul și l-ai născut mai presus de firea nașterii. Drept aceea toate neamurile te fericesc, iar cuvântul cel întrupat din tine aude cântare, Aleluia! Cortul lui Moise cu meșteșug cercând s-a împodobit, iar tu, preasfântă Fecioară, cort sfânt și înțelegător, spre încăperea lui Dumnezeu cel necuprins ai făcut și întru tine l-ai încăput, pentru care te lăudă. Bucură-te, cort al legii darului prea frumos lucrat, bucură-te, chivot al lui Dumnezeu prea frumusețat, bucură-te, chivot viu și de mână neîmpletit, bucură-te, chivot prea luminat și prea sfințit, bucură-te, cort pe care arhiereul arhiereilor l-a sfințit, bucură-te, cort pe care slava lui Dumnezeu l-a acoperit. Bucură-te, cort care ai purtat întru tine pe dătătorul legii,
Bucură-te, cort, întru care arhiereul cel mare a intrat. Bucură-te, cort, care spre sfințirea și mântuirea lumii te-ai făcut. Bucură-te, cort, care pe Dumnezeu în tine l-ai încăput. Bucură-te, cort, cel cu frumusețe duhovnicească împodobit. Bucură-te, cort, viu și înțelegător, întru care cuvântul a locuit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Împăratul Solomon, biserică prea frumoasă lui Dumnezeu a zidit, iar împăratul cerului și al pământului pe tine, preasfântă Fecioară, biserică vie și înțelegătoare, spre asta sălășluire te-a pregătit, pentru care toate popoarele prin tine îl lăudăm și îl cântăm cu această laudă. Aliluia! Adus-te-ai pe tine lui Dumnezeu ca o haină de aur cu toată podoba faptelor bune împodobită și ca o biserică vie și înțelegătoare, a cărei frumusețe gândită pe ceruri le-a întrecut, iar cetele îngerilor mult minunându-se pe tine te laudă cu aceste cântări. Bucură-te, biserică mai desfătată decât cerurile, bucură-te, biserică preasfântă și înfrumusețată, bucură-te, biserică în care a încăput Dumnezeu, bucură-te, biserică preampodobită, care pe biserica lui Solomon ai înfrumusețat-o. Bucură-te, biserica cărei slavă din lăuntru strălucește. Bucură-te, biserică înțelegătoare, întru care Dumnezeu se odihnește. Bucură-te, biserică însuflețită și cuvântătoare. Bucură-te, biserică întru care pururea luminează neînseratul soare. Bucură-te, biserică mai înaltă decât cerurile, bucură-te, biserică a prea Sfântului Duh, cea prea luminată, bucură-te, căci cu darurile Sfântului Duh strălucești foarte, bucură-te, biserică a milei și a milostivirii, care pe toți îi adăpostești. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Mai înainte te-a văzut pe tine, Sfântă Fecioară, dumnezeiescul proroc Ezechiel, ca pe o ușă încuiată și pecetluită cu Duhul, prin care a intrat și a ieșit Hristos Dumnezeu, nestricând pecețile fecioriei tale, pe care lăudăm și-i cântăm. Aliluia! Prin tine, ușa vieții cele de taină, a venit în lume Mântuitorul și ușile cerului s-au deschis pentru toți. Cei ce vor crede în El și pe tine te vor avea mijlocitoare prea bună, pentru care te lăudăm cu unele ca acestea.
Bucură-te, ușa lui Dumnezeu, prin care viața a intrat. Bucură-te, ușa cea înțelegătoare a Cerescului Împărat. Bucură-te, ușa prin care mila și iertarea pentru noi a venit. Bucură-te, ușa Raiului Celui Preasfințit. Bucură-te, ușa Luminii și a Bucuriei. Bucură-te, ușa cea pecetluită a Fecioriei. Bucură-te, ușa Împărăției Cerurilor, cea prea frumoasă. Bucură-te, ușa Mântuirii, cea prea aleasă. Bucură-te, ușa Vieții și a Îndurării. Bucură-te, ușa Milei și a Mângâierii. Bucură-te, ușa Gândită a Slavei Celei Nemuritoare. Bucură-te, ușa Darului, prin care a venit în lume Mântuitorul Soare. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. David, prorocul și împăratul, după cuvință să se bucure, că din neamul lui pe pământ vlăstar prea sfânt a răsărit, care rodul vieții prin Duhul Sfânt îl va aduce în lume, pe care îngerii și oamenii îl laudă și îi cântă. Aliluia! Dumnezeiescul Părinte David, pe tine mai înainte te-a văzut prin Duhul cel Sfânt, ca pe o împărăteasă a cerului și a pământului, stând de-a dreapta lui Dumnezeu, îmbrăcată în haină aurită și împodobită, pe care noi smeriții robii tăi cu credință din inimă te lăudăm. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului, bucură-te, împărăteasa cerului cea preaslăvită, bucură-te, împărăteasa cea fără de asemănare, mai slăvită decât serafimii, bucură-te, împărăteasa îngerilor și a tuturor cetelor celor înțelegătoare, bucură-te, împărăteasa preasfântă și prea frumoasă. Bucură-te, împărăteasă prea bună și prea aleasă, bucură-te, împărăteasă cea împodobită cu haină de aur ceresc, bucură-te, împărăteasă cea cu frumusețe duhovnicească împodobită, bucură-te, împărăteasă zilei, care în ziua judecății celei de-apoi vei sta lângă divanul cel de fulger. Bucură-te, împărăteasă prea-ndurată, care la vremea judecății celei de-apoi mare îndrăzneală către judecătorul vei avea. Bucură-te, împărăteasă prea-milostivă și prea-folositoare. Bucură-te, împărăteasă prea-milostivă, nădejdea prea-ticălosului meu suflet la judecata cea viitoare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. O, prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem de la tine și de la Dumnezeu iertare păcatelor noastre, pace și mare milă cântându-i.
Aleluia. O prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem de la tine și de la Dumnezeu iertare păcatelor noastre, pace și mare milă cântându-i, aleluia. O prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem de la tine și de la Dumnezeu iertare păcatelor noastre, pace și mare milă cântându-i, aleluia. Soborul îngeresc și neamul omenesc astăzi după cuvință să se veselească, pentru că Eva cea tainică în lume vine și nădejdea așteptării lui Adam se împlinește, pe care toți lăudându-o așa să-i zicem. Bucură-te că viața și bucuria prin tine lumii se va trimite, bucură-te steaua dimineții cea înțelegătoare, bucură-te steaua darului care vestești venirea în lumea veșnicului soare, bucură-te dimineață și zori care aduci lumii veșnică nemurire, bucură-te chemarea înapoi a celor ce de rai s-au înstrăinat, bucură-te chemarea înapoi a celor pe care șarpele i-a înșelat. Bucură-te cămara tainelor mântuirii neamului omenesc. Bucură-te floarea milei și îndurării Părintelui Ceresc. Bucură-te odor ales de Dumnezeu și slava Fecioriei. Bucură-te, sălașul cel cuvântător și cămara cea sfântă a bucuriei. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Astăzi ușa vieții se deschide, astăzi raza soarelui celui înțelegător sare, astăzi Maica Bucuriei se naște spre mântuirea toată lumea. Veseliți-vă popoare și vă bucurați și cu credință din inimă lăudați-o așa. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. O prea sfântă, prea curată și prea nevinovată dumnezeiască pruncă și fecioară Maria, care te-ai născut din părinții drepți și fără prihană,
spre bucuria și mântuirea toată lumea. O prea sfântă Fecioară, floarea firii omenești, prea frumoasă și prea înțeleaptă, care din tulpină uscată și neroditoare ai răsărit și care prin a ta naștere, întristarea prea fericiților tăi părinți și a toată lumea ai risipit-o. Nu ne lăsa pe noi, păcătoși și nevrednicii, care într-o întristări și scârbe ne aflăm din pricina păcatelor noastre. O roadă preasfințită a rugăciunii și a înfrânării, ascultă rugăciunea neputincioșilor robilor tăi și cu darul preasfintelor tale rugăciuni ajută-ne nouă și ne învață a ne ruga lui Dumnezeu din inimă, fără de răspândire și fără de formă. Pe tine, chemarea lui Adam celui căzut, te rugăm să mijlocești pentru noi către Dumnezeu, ca să ne cheme cu darul Său la adevărata pocăință. Pe tine, Maica Bucuriei, te rugăm, veselește cu darul Tău sufletele noastre cele mâhnite și cuprinse de întristare. Tu, Maica Luminii, mijlocește la prea bunul Dumnezeu pentru luminarea minților și a inimilor noastre. Tu, Raiule Cuvântător, ajută-ne cu darul rugăciunilor tale să ne curățim de întinăciunea păcatelor noastre, ca să ajungem la Dumnezeiescul Rai. Tu, Palatul cel însuflețit al Cuvântului, ajută-ne nouă să vedem Palatul noului Sion, cel din ceruri. Tu, Mireasa cea preasfântă și cu totul fără de prihană a lui Dumnezeu, ajută-ne ca să vedem și noi, cei neputincioși, Ierusalimul cel ceresc, pe Mireasa Mielului și Maica celor întâi născuți. Tu, Căruța a Luminii, du-ne pe noi la lumina Bucuriei, care de-a pururea este strălucitoare celor drepți și sfinți. Tu, Norul cel în chipul Porfirei cu raze de aur, umbrește-ne pe noi de acea fierbințeală a poftelor trupești și de aprinderea mâniei și a iuțimii. Pe tine, ceea ce e starea fulgerului dumnezeirii și raza cea strălucită a soarelui celui de gând, te rugăm, luminează-ne cu darul tău, ca să nu uităm că și noi suntem biserici ale lui Dumnezeu și să nu întristăm cu păcatele noastre Duhului Dumnezeu care locuiește în noi. Tu, Noian al darurilor celor duhovnicești, ajută-ne să dobândim și noi nevrednicii darul lui Dumnezeu în veacul de acum și în cel viitor. Tu, sălaș al Duhului Sfânt, mijlocește cu darul tău la Dumnezeu ca inimă curată să zidească noi și cu Duh drept să înnoiască cele din lăuntru ale noastre. Pe tine, Maica Îndurării și a Mângâierii, te rugăm, cu adâncă umilință a inimii, să stai lângă noi în ceasul cel mai de pe urmă al vieții noastre, ca să ne ajuți și să ne mângâi sufletele în vremea despărțirii de acest trup stricăcios și de veacul acesta trecător. Pe tine, porumbiță înțelegătoare cu aripi de aur și cu străluciri de fulger, te rugăm din toată inima să călătorești cu noi până ce vom trece toate vămile cele înfricoșătoare ale văzducului și toată puterea întunericului celui de sub cer. Pe tine, ușa vieții, a luminii și a bucuriei, te rugăm să ne ajuți să intrăm pe porțile cele sfinte ale împărăției cerurilor și să ajungem cu darul preasfintelor și preaputernicelor tale rugăciuni la lumina veseliei celei neasemănate și neapropiate. Pe tine, împărăteasa cerului și a pământului, care pururea stai de-a dreapta Sfintei Treimi și care ai născut pe ziditorul serafimilor, și ai întrecut într-o cinstire pe Heruvim, te rugăm noi, păcătoși și nevrednicii robii tăi, să stai aproape de sufletele noastre în ziua cea mare și înfricoșătoare a judecății de apoi și să îmblânzești mânia cea sfântă și dreaptă a Domnului și Dumnezeului nostru Iisus Hristos, ca să miluiască și să mântuiască sufletele noastre. Amin.